În cele ce urmează vom dedica modulul 4 studiului informațiilor livrate din afara unui script către programul din interiorul său. La finalul acestui modul veți putea să atribuiți valori unei variabile cu ajutorul comenzii read, veți putea să colectați valorile parametrilor livrați în ea de comandă către un script, veți putea să verificați dacă un parametru sau o variabilă are sau nu conținut, veți putea să stabiliți valori implicite pentru cazurile speciale, cele ale variabilelor care nu au voie să fie lipsite de conținut și veți putea să utilizați variabile proprietar asociate parametrilor din linia de comandă. Haideți să vedem împreună cum se poate capta informația livrată de utilizator. Am văzut până aici cum poate programatorul atribui valori variabilelor pe parcursul codului. El poate însă decide să solicite utilizatorului scriptului să furnizeze valori, care pot diferi de la o execuție la alta în funcție de context. Comanda read permite programatorului să atribuie valori uneia sau mai multe variabile simultan prin captarea de la intrarea consolei shell a informației provenite în mod interactiv chiar de la utilizatorul executant. Pe scurt, comanda read obligă programul să creeze o nouă variabilă, să acceseze fluxul operațional de intrare numit Standard Input Stream, să blocheze rulajul în punctul curent până la apăsarea tastei Enter, să stocheze informația primită într-o variabilă a shell-ului. Sintaxa acestei comenzi este simplă. Se invocă numele comenzii read și este urmată de numele variabilei sau eventual de numele mai multor variabile care trebuiesc populate cu date. Ca o observație, se obișnuiește marcarea punctului curent a execuției programului, utilizând afișarea la consola unui text explicativ chiar înainte de comanda read, ca un prompt pentru operația de introducere a datelor, metoda a cărei implementare urmează să o studiem într-unul din exemplele următoare. În exemplul care urmează vom putea vedea una dintre cele mai simple forme de utilizare a comenzii read. Așa cum am afirmat la slide-ul anterior, citirea de la consola unei informații se poate face foarte simplu utilizând numele comenzii urmată de numele unei variabile. Aici vom folosi de 2 ori această proprietate, fiindcă vom stoca de 2 ori informația provenită de la consolă în 2 variabile diferite, fname și lname. Vom putea face o probă ca să fim siguri că informația captată este conformă și vom încheia acest exemplu cu o comandă explicită de finalizare. Comanda read este implicit capabilă să separe conținutul informației de la intrare în cuvinte, utilizând separatoarele implicite ale shell-ului, space sau tab, sau combinații de ale acestora. Vom lua în considerare o sintaxă suplimentară pentru citire în acest exemplu. Mai multe cuvinte de la intrare pot fi stocate simultan într-una sau mai multe variabile. Atunci când sunt folosite mai multe nume de variabile pe linia comenzii read, shell-ul asociază câte un singur cuvânt de la intrare pentru fiecare variabilă disponibilă. Dacă numărul de variabile expus nu este identic cu numărul de cuvinte introduse de către utilizator, toată informația introdusă, care nu se poate asocia corect cu o variabilă sau alta, va fi stocată în ultima din listă. Exemplul de față își propune, ca și la exercițiul anterior, să populeze 2 variabile, fname și lname, iar la sfârșit vom afișa informația pe ecranul consolei și vom finaliza programul cu o comandă de terminare, exit. În unele cazuri, textul care va fi interpretat de către comanda read nu conține cuvinte separate prin spațiatura convențională. Pentru a rezolva o atare problemă, apelăm la mecanisme de alterare a caracterului dedicat pentru separarea informației din fluxul de intrare. Putem modifica conținutul variabilei shell numită IFS, Internal Field Separator, pentru a schimba delimitatorul convențional al cuvintelor dintr-o propoziție. Exemplul de față face acest lucru și asta pentru că vom folosi informație care provine dintr-un fișier al sistemului, în care datele sunt structurate pe câmpuri separate cu ajutorul simbolului colon. Ceea ce vom vedea mai departe este o comandă compusă care implică utilizarea mecanismului pipeline. Noi nu am studiat până aici despre aceste structuri, nici definiții, nici proprietăți,
Dar aș vrea doar să rețineți că a doua parte a ei, și anume aceea care conține comanda read, este capabilă să preia 7 variabile la o singură instanță, cu condiția ca informația primită să fie corect separată, iar standardul de administrare a sistemului ne impune în cazul de față să considerăm simbolul două puncte pe post de IFS. Odată ce am inițializat toate aceste 7 variabile, vom face o afișare de probă pe ecran pentru a valida operația în sine. La nevoie, deși nu este neapărat necesar, vom reveni la configurația originală prin restaurarea informației din IFS. La final vom încheia acest program în mod explicit. Rețineți și faptul că această comandă read preia informația de la fluxul standard input și utilizarea ei într-o structură de tip pipeline este perfect viabilă. Această implementare o vom mai întâlni pe parcursul examinării exemplelor din acest curs. Până în acest punct am studiat o primă metodă prin care putem colecta date în interiorul unui script, date care nu provin din însuși codul scriptului respectiv. În cele ce urmează vom studia alt mecanism de colectare de informație, și anume mecanismul de citire a parametrilor poziționali. POSIX Shell-ul este capabil să stocheze datele care sunt introduse în linia de comandă atunci când este invocat numele scriptului. Orice cuvinte livrate în linia de comandă după acest nume sunt denumite parametri poziționali sau argumente din linia de comandă. Iată în cele ce urmează un script foarte simplu care demonstrează cele ce am văzut în slide-ul precedent. Dacă vă mai amintiți, la modurile de alocare de valori pentru variabilele shell-ului și la modul de utilizare a lor, exista o listă de restricții, din care una spunea că nu se pot utiliza nume valide pentru variabile dacă încep cu o cifră. Nu putem utiliza valori numerice după simbolul $, deoarece shell-ul operează cu un registru intern de stocare a informației primite în linia de comandă, iar aceste variabile pe care le vedeți pe ecran sunt utilizate special pentru gestionarea sa. Este o manieră integrată în funcționalitatea interpretoarelor POSIX, foarte eficace pentru utilizarea acestor parametri, așa numiți parametri poziționali. În acest registru, poziția 0 este întotdeauna ocupată de numele invocat în linia de comandă, adică numele propriu-zis al shell scriptului. Restul locațiilor, începând de la indexul 1, sunt asociate cuvintelor care succed numele programului invocat. Ați văzut în slide-ul anterior modul de invocare a variabilelor respective, adică asocierea simbolului $, cu cifrele respective. Substituirea acestor elemente ale registrului se va face conform schemei pe care o vizualizați, iar pentru cazurile în care avem un număr mai mare de 9 de astfel de parametri, și numai în acest caz, apare sintaxa cu index cu mai mult de 2 digiți încadrați între acolade. În scopul gestionării lor corecte, o serie de alte variabile dedicate vor fi automat inițializate. Aceste variabile, built-in variables, sunt create de shell ori de câte ori este invocat numele unei comenzi. Revenind la principiile de implementare de programare în cod POSIX, vom studia încă un exemplu simplu care folosește parametri poziționali, de această dată incluzând și pe cei suplimentari despre care tocmai am vorbit. În acest moment devine foarte clară semnificația acestor parametri suplimentari. $hash este o informație numerică și reprezintă indexul maxim al seriei, numărul de parametri care au fost efectiv populați cu informație, iar celelalte două variabile, $arrowBase și $star, conțin totalitatea parametrilor poziționali. În funcție de lista argumentelor din linia de comandă, substituirea variabilelor $arrowBase și $star nu dă întotdeauna același rezultat. Expandarea variabilei $arrowBase va returna fiecare parametru pozițional ca și când ar fi încadrat între ghilimele, prin comparație cu cazul variabilei $star, care returnează exclusiv cuvinte separate prin simbolul blank. Parametrii poziționali pot fi eliminați în cazul în care nu mai sunt necesari. Comanda de schimbare va permuta toți parametrii la stânga în funcție de modul în care au fost plasați inițial în linia de comandă.
Figura expusă ilustrează această metodă. Atunci când se execută comanda Shift, valoarea parametrului 3 este permutată în poziția a doua. El devine astfel parametru cu numărul 2, parametrul 3 este eliminat. Parametrul 2 este permutat în poziția 1 suprascriind valoarea inițială. Numărul total de argumente, $hash, scade cu o unitate și, de asemenea, containerul generic $star va fi reinițializat privind noi valori corespunzătoare noi situații. Acest cod, pe care vi-l propun în cele ce urmează ca exercițiu, demonstrează exact ceea ce am enunțat în slide-ul precedent. Vom avea întâi o fotografie a registrului inițial, vom apela comanda Shift, ceea ce va schimba situația parametrilor poziționali și vom reimprima această hartă a situației curente, care se modifică urmarea apelului către comanda Shift. În mod normal, un program nu poate atribui valori variabilelor utilizate pentru a stoca parametrii de poziție. Dar pentru a crea valori sau pentru a înlocui valorile curente cu altele noi, avem la dispoziție o unealtă puternică. Această comandă despre care am învățat deja câteva lucruri, comanda set. Iată în această figură ce poate să facă mult stimata noastră comandă set. Va crea parametrii poziționali $1, $2 și $3. Cuvintele care urmează după set sunt fiecare alocate variabilelor utilizate în mod normal pentru parametrii poziționali, ca și când ele ar fi fost provenite pe linia de comandă. Rețineți însă faptul că această comandă este acum utilizată în interiorul codului nostru, permițându-ne astfel să suprascriem registrul parametrilor poziționali. Vă propun următorul cod pentru a exemplifica cele afirmate. Din nou, vom avea o primă fotografie a registrului inițial. Și, în sfârșit, avem o instanță a comenzii set, prin care vom rescrie toți acești parametri dintr-o singură comandă, care de această dată nu mai ține de invocarea scriptului, ci se află efectiv în codul scriptului. Și variabilele speciale $star și $grid sunt recreate. Situația descrisă este valabilă și în cazul în care avem deja registrul populat cu variabile provenite din contextul original. Ajungem în cele din urmă la un aspect interesant al programării în POSIX, distrugerea variabilelor. Atunci când shell-ul finalizează execuția, toate variabilele utilizate vor fi distruse. Nu este în mod normal necesar să se elimine în mod explicit variabile din memoria programului, dar pot apărea situații în care este dorit să se facă acest lucru la comandă într-un program. Această curățenie devine imperativă atunci când se face uz de funcțiile specifice shell-ului, despre care nu am discutat încă, dar pe care le vom trata în detaliu mai târziu pe parcurs. Tot ce trebuie să rețineți pentru moment este faptul că aceste funcții shell sunt similare cu subrutinele din alte programe. Pe scurt, pentru a elimina o variabilă din shell, utilizați comanda unset. Ea va șterge variabila, cu numele și conținutul său din memoria shell-ului curent. Ea elimină orice variabilă, indiferent dacă este exportată ori pur și simplu locală. Comanda unset poate fi folosită în orice moment în care nu mai este nevoie de o variabilă. Vom vorbi în cele ce urmează despre un concept numit expandare controlată a variabilelor. Există situații în care programele eșuează dacă datele de care se folosesc nu sunt livrate. Acest lucru se poate întâmpla, de exemplu, atunci când programul așteaptă date de la utilizator care nu sosesc, mai exact când operatorul pus în situația în care am folosit comanda read apasă tasta Enter fără a introduce informația scontată. POSIX-ul ne oferă o modalitate de a corecta o astfel de situație, dar pentru aceasta trebuie să punem la punct un cadru teoretic. Haideți să considerăm că vom avea de-a face cu două categorii majore de situații. Prima categorie, în care variabilele sunt definite, dar nu conțin informație, respectiv a doua categorie, cea în care variabilele sunt apelate într-un context în care nu au fost definite deloc.
Aceste situații nu sunt echivalente. În funcție de modul în care sunt utilizate mai departe în program variabilele cu pricina, execuția poate avea rezultate diferite. Însă ambele situații pot fi tratate într-o manieră similară, utilizând metodele specifice shell-ului de a substitui în mod controlat o variabilă atunci când ea este apelată. Substituția condiționată poate crea valori implicite pentru variabilele în cauză, evitând necesitatea instanțierii prealabile a variabilei. Să vedem cum. Exemplul pe care vreau să vi-l propun studiază primul caz, acela în care operatorul ignoră sau refuză în mod deliberat să livreze informația pe care programul nostru contează. Avem de-a face cu două variabile, name și color. Ele pot fi populate de la intrarea consolei urmare a folosirii comenzii read. Dacă operatorul execută în mod corect ceea ce îi cere programul, variabilele în cauză vor conține ceea ce a introdus de la tastatură în două reprize, una pentru name și a doua pentru color. Dacă totuși apreciem că este posibil să apese necondiționat tasta Enter, alegând să ignore modul de utilizare scontat, valorile implicite rezultate în urma execuției comenzilor read sunt mod pentru variabila name, respectiv blue pentru variabila color. Iată și o listă completă de cazuri de substituție condiționată a variabilelor. Există în POSIX 8 moduri diferite prin care putem face față situațiilor cu parametri nuli sau nesetați. Exemplul studiat în cazul precedent se regăsește în slide la poziția a 7-a, unde avem nevoie să populăm o variabilă cu o valoare implicită în cazul în care o eventuală operație de alocare nu se produce în modul corespunzător. Pentru cazul alternativ despre care am discutat, avem poziția 3, unde este afișat modul de utilizare a unei valori alternative pentru alocarea variabilei atunci când aceasta nu este setată. Lista este chiar mai mare și toate aceste situații le vom putea studia rând pe rând ulterior. Am ajuns din nou la un subiect sensibil. Care sunt acei factori care pot să influențeze calitatea execuției scriptului nostru și comportamentul lui și care nu țin de codul scris de noi? Până acum, în acest curs, am avut de-a face cu utilizarea alternativă a comenzii set în două situații. Odată am vrut să afișăm colecția de variabile locale și altădată când am avut nevoie să creăm sau să modificăm parametrii poziționali. Dacă vă mai aduceți aminte de la prima lecție, comanda set mai putea fi utilizată pentru alterarea comportamentului general al mediului. Aceasta se face prin modificarea opțiunilor generice de operare, ceea ce numim switch-uri de context. Ele corespund setului de opțiuni din linia de comandă, care au efect în contextul de operare interactivă a interpretorului. Înainte de a altera caracteristicile mediului pe care acționăm, este bine să știm cum se face listarea contextului curent de lucru. Pentru a afișa setul curent de switch-uri active la momentul folosirii shell-ului dumneavoastră, se utilizează comanda set cu opțiunea "-o". Rezultatul este reprezentat de afișarea unei liste de cuvinte cheie, în asociere cu un termen care desemnează starea curentă a switch-urilor respective și ia doar valorile on sau off. Am văzut astfel, în primul modul, câteva dintre setările care impactează modul de operare cu variabilele și mai știm și altele despre care avem informația că afectează comportamentul mediului în general. Unele dintre efectele acestor setări se pot dovedi supărătoare, mai ales dacă intenționați să utilizați o caracteristică sau alta specifice shell-ului, care poate a fost dezactivată în variantă de lucru implicită a utilizatorului curent. Vedeți pe ecran o listă de astfel de comutatoare, frecvent utilizate, care vor influența comportamentul variabilelor, precum și pe cel al parametrilor poziționale care au fost descriși în acest curs. Ca întotdeauna, referințele din slide sunt orientative. Pentru un studiu exhaustiv, am să vă rog să consultați sistemul explicativ ManPage privitor la Shell pentru detalii suplimentare.
Acest exemplu își propune să acopere demonstrația de funcționare a 3 dintre switch-urile expuse în tabela de la slide-ul anterior. Vom avea de a face prima dată cu o setare care va preveni situația în care se încearcă folosirea acestui script fără a-i se livra la pornire un set de parametri poziționali oricare ar fi ei. Vom avea o apelare a comenzii set pentru rescrierea setului de parametri poziționali și vom mai avea încă o setare care va restructura tot acest registru prin sortarea în ordine alfabetică a informației deja existente. Pentru a testa primul caz, alocăm în linia a 7-a unei variabile name valoarea din primul parametru pozițional. Ideea este că acest script eșuează la acest pas dacă nu se primește minim un argument în linia de comandă. Al doilea test ne arată ce s-a întâmplat de fapt cu conținutul registrului de parametri poziționali după tot ce acesta a primit într-un mod sau altul, fiindcă situația va fi complet diferită în urma executării comenzii set din a 12-a linie, iar aici vom vedea că din nou situația se schimbă dramatic după activarea opțiunii de permutare prin sortarea set-s pentru registrul de parametri poziționali.